începe prin pregătirea unghiei naturale și voi împinge ca prim pas cuticula folosind instrumentul de cuticule Cupio Pro 50. Mai departe, cu capătul de freză 152 voi curăța zona cuticulei. Folosesc freza la turație de 15-20 de mii rotații pe minut pe sensul forward și încep de la dreapta spre stânga. Schimbăm sensul de rotație pe rewind și pornim de data aceasta de la stânga spre dreapta. Curățăm și faldurile laterale. Cu freza setată pe rewind venim de data aceasta de la stânga, dintr-un capăt în celălalt, spre dreapta. Cu burtica venim și ridicăm și mai mult cuticula. Desprăfuim. Următorul pas este să îndepărtăm cuticula folosind forfecuța Cupio Pro 18. În continuare, dăm formă unghiei. Nu vom da o formă finală pentru că vom realiza o manicură slim, doar cât să avem o bază. Și îndepărtăm complet luciul unghiei naturale. Desprăfuim bine. Îndepărtăm orice rezidu de praf cu un pad îmbibat în cleaner. Mai departe urmează soluțiile de pregătire și voi folosi pentru început nail prep. Nail prep îl putem aplica din abundență, putem atinge cu el și pielea și lăsăm să se usuce la aer timp de câteva secunde până când placa unghială devine perfect mată și albicioasă. Pentru aderență mecanică vom folosi primerul fără acid, Nail Bonder. De data aceasta este interzis să atingem pielea. Îl vom aplica doar pe suprafața unghiei. Și lăsăm să se usuce timp de 1 minut la aer. Mai departe voi folosi un rubber base ca gel de bază. Îl voi aplica întâi pe unghie, o cantitate foarte mică, este suficientă, și cu pensula oval premium numărul 1 îl voi întinde pe toată suprafața unghiei pensulat, bineînțeles fără ca să ating pielea. Cum spuneam la început, voi realiza o unghiuță slim, pentru care voi folosi noul gel Flexi Slim Clear și după cum puteți vedea, unghia naturală are o ușoară curbură. Noi la unghiile slim vom avea nevoie de un plan drept, astfel încât noi vom umple unghiuța în vârf ca să avem un plan perfect drept. Pentru început vom aplica o cantitate mică de gel. Vom aplica stratul de alunecare, mare atenție să nu atingem cuticula. Iar apoi, pentru a nu crea bule în gel, este nevoie ca să introducem pensula în acesta. Ca o lopățică, tragem și ridicăm ușor. Este foarte important acest pas pentru a nu se crea bule pe care apoi să le transferăm pe unghie. Așez gelul. Îl împing către cuticulă, am grijă ca în zona cuticulei să las o cantitate cât de mică. Dacă totuși s-au creat bule, le spargem.
Lucrăm cu pensula în poziție paralelă față de placa unghială. Dacă este nevoie, mai completăm cu gel. Fiind un gel cu o densitate foarte ridicată, putem trage și să lungim puțin de tot unghia. Bineînțeles că acest lucru este posibil doar dacă vrem să prelungim unghia cu maxim 2 mm. Dacă vrem o unghiuță lungă, atunci ar fi nevoie să folosim de la început un șablon. Verificăm din lateral să avem un plan drept. Pentru această tehnică e foarte important să ștergem bine și vârful. Mai departe voi folosi pila Cupio Long Lasting 100x150 pentru a da formă finală. Pilim mai întâi pereții laterali. Pentru această tehnică slim, mie îmi place să pilesc mai întâi zona cuticulei. Următorul pas este să pilim în plan drept, de la cuticulă spre vârf. Avem grijă ca pila să fie paralelă cu suprafața mesei și să nu o înclinăm nici măcar un grad către masă, pentru că riscăm să luăm vârful, iar noi avem nevoie, cum spuneam, pentru o unghiuță slim de un plan perfect drept. Pilim lateralele. Apoi pilim circular. Dăm formă finală unghiei. Luăm puțin din grosime pe dedesubt. Țin pila înclinată la 45 de grade. Vin încă o dată circular. Când fac asta, am mereu grijă să nu mănânc din vârf. Și ce ne mai rămâne de făcut este să pilim pe dedesubt. Voi folosi capătul de freză A020B. Cu degetul mare mă ajut să trag de faldul distal și cu freza setată pe forward la numărul de rotații maxim, eu folosesc 35.000, vin și curăț dedesubt. Îndepărtăm praful, întoarcem mâna, verificăm din vârf. Revenim cu pila Long Lasting, finisăm vârful, finisăm folosind bufferul Super Lasting 100x150. Îndepărtăm praful cu un pad îmbibat în cleaner. Mai departe voi face un design foarte abstract cu gelul de pictură white. Iau o cantitate mică și mi-o așez pe paleta mea de culori. Încerc să-mi găsesc centrul unghiei, adică nu încerc, chiar îl găsesc și voi face un dreptunghi. Voi curăța pensula și cu pensula curată trag astfel încât să fac un mic degradé. Curăț din nou pensula.
Mai departe voi adăuga câteva elemente de nail art și anume voi folosi câteva pietricele Swarovski. Designul este gata, tot ce ne mai rămâne de făcut este să aplicăm finish-ul. Folosesc finish-ul Diamond Top Coat, îl aplic pe toată suprafața unghiei. Iar în zonele unde sunt pietricelele îl voi aplica cu aceeași pensulă subțire. Am folosit pensula 10x0. Niciodată nu aplicăm top coat peste pietricele. Ca ultim pas voi aplica ulei de cuticule pe care îl masez bine de tot în piele. Iar manicura este gata, iar pentru a vă demonstra faptul că Flexi Slim Gel Clear este într-adevăr un clear cel mai clear, putem citi prin această unghie super clear.